Salutare lume, sunt Răzvan și astăzi să vă prezint cariera mea cu Steaua și jucători cu potențial în FIFA 14. În primul rând este Nicola Leali, jucător de 27 de ani, are potențial de 90 plus, atribuții are. După aceea Carl Jenkinson, 86, 28 de ani, atribuții fenomenale. Marquinhos, 92, este cel mai bun jucător din cariera mea, atribuții fenomenale la 26 de ani. Nathan Ake, 25, 91, foarte bun, cel mai tehnic jucător în cariera mea. După aceea este Lucas Digne, 88, 27 de ani, foarte bun, atribuții fenomenale. Tescio Moreno Machado, 88, 23 de ani, foarte tânăr, atribuții senzaționale. Hakan Çalhanoğlu, 84, 26 de ani, jucător bun, care crește până la 87 plus. Adam Januzaj, 91, atribuții fenomenale, crește până la 92 plus, 25 de ani. Ștefan El Shaarawy, 93, 27 de ani, atribuții senzaționale, jucător are pe stângă foarte bun. Eden Hazard, 92, a avut și el 93, dar a scăzut, 29 de ani, atribuții destul de bune. Alan Halilovic, adus de la FC Barcelona, 90, 24 de ani, foarte bun, are pe dreaptă, senzațional. Cristiano Ronaldo, adus la noi, 35 de ani, 90, foarte bun, campion, a luat balon de aur în 2015. Diego Barbosa de Oliveira, 86, 25 de ani, atribuții destul de bune, cred eu. Yanis Hagi, 72 la 21 de ani, foarte bun. Leon Goretzka, 87 la 25 de ani, foarte bun, central midfielder, foarte bun. Zakaria Bacali, 87, 24 de ani, jucător senzațional, care îl cam folosesc mai mereu. Lucas Moura, 91, 27 de ani, foarte bun brazilianul. Alex Oxlade-Chamberlain, 86, are pe dreaptă 26 de ani, atribuții fenomenale, o viteză senzațională de 94 și prin 92. Așa, Răzvan Grădinaru a crescut de la 60 la 71, 24 de ani, atribuții destul de bune, sprint speed 91 și acceleration, accelerație 87. El Corea, 25 la 25 de ani, central attacking midfielder, accelerație de 92. Luke Shaw, în fundaș stânga, foarte bun, 84, 25 de ani. Tico Musonda, 73, bunici el. La Soga, 82, Paul Pogba, 90, Paul Pogba, mă scuzați, 90 la 27 de ani, 42 de milioane costă. Foarte bun jucător. La revedere lume, aceasta a fost cariera mea și vă urez să luați dumneavoastră jucătorii care vi-am arătat. La revedere!